Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod aici pe acest meu canal. Este un prim episod cu CSGO alături de Gabi. Salut! Sper să vă placă și să putem să postăm cât mai multe episoade de genul. Sper să vedem susținere la acest episod. Vezi că urc pe scară și... Ivy? de cobor. Tu mergi Ivy? Ok. Ce să le intru, încerc că joc Deagle. Să dat ție grenada acolo. Nu mi-a dat aici. Deci poate unul diffuse. Unde stă la Ivy, gen, tunelul 2. Pe spate, ăla te ținea prin spate. Oriunde eco? Bun. În warm-up de-abia juca ăla, să mor de pe primul loc de la el. Ați bun, n-ai, ați bun pe ei. Vezi că te ține din tunel 2, gen, știu unde e tunel 2. Ăla de la ei, de la bază. Da, dar n-ar fi. Wow, stă în tichet. Face frame-uri urâte câteodată, nu înțeleg de ce. Episod de telefonul. Pune pe silențios. Da, la ei acolo. Tichet. Pic dubios aici ale tucii. Da, toată lumea minus rep cită și minus rep nu la el. Aoleu. Primul meci pe tu și trebuie să dăm de cheater. Hai că e bine. Plus că e și primul meci pe astăzi, deci... Încălzire pe față. Încălzia, da. Unul e Ivy, l-auzi și cu seringa. Am și unul aici. Măim și noi? Ai am dat 26. Ce puțin pe capul și nu știu. Acolo. O fi ticket sau mi-o la scară? Ce ticket? Ticket mă luat pe mine. Păi bine, dar putea să meargă la scară sau tunel 2. E fake. În spate, spate. Bravo. E în 4. Să-l dau ție? Joc AK e. A, voi AK? Ajut eu AK. Bine. Ok. Aole, mi-am luat UMP din greșeală. Găței tu de aici, acolo. Voiam să iau Deagle. Voiam să iau Deagle și am găsit secțiunea. M-am băgat pe SMG. Sau, nu mai știu, că Deagle-ul deja l-am de fapt. Cred că am vrut să iau flash-ul, nu știu. Tu mergi Ivy? Da, tu mergi Ivy. Unul Ivy care vine spre mine. Ăla Ivy mort. Dau fix, ține-mă. Pat! Sus pe tren. Ascunde-te, ascunde-te. Ah. N-am mai apucat. Hai că mai iese el. Câteva siringe. Mă jur că nu mai știu unde-i. Ai auzit tot rău. Aștept, aștept. Nu te bate. Bun. Nu te bate, nu te bate, dar am uitat să încarc. Era cum sau niciodată. Ce vrei acá? Vrei și un Deagle? La camion. Ok. Coboare pe scară. Tu mă duc eu pe aia. Bun, momentan e strâns meciul.
E cam egalitate băieți, opa. Joacă bine. S-au aucit. Nu știu că numai minus rep noob și minus rep cheater pe ăla de pe primul loc. Atât am văzut la el pe profil. Are un plus rep de la prietenul său. Tunelul 2? Unul tunel, 2 și unul tichet. Bun, și unul tichet. Când am auzit că este și la Tintichet m-am blocat, n-am știut ce să fac. L-ai văzut? Pe tren, acolo. Stai. Acolo, acolo. Îmi dau un cap. Eu dau 58. Gen, pe rus m-am uitat, ăla, nu, celălaltul. Rusul numai pe el și-o postat ceva aici. Hai că da. Și și-o pus rusul, sper că nu s-a auzit pe filmare, dar cred că s-a auzit. Da, s-a auzit mai mult ca sigur. Wow, mi-a spart timpane. Omul-i spart. Și-a pus pe filmare ceva ce urlă să mor. Nu știam ce dracu se aude, că încă nu se încărcase filmarea să văd sau ceva, numai sunetul. Unul tunel 2 dacă bine. Unul stă sus și îmi dă direct cap cu seringa. Sus? Da. Și unul tunel 2 Da, ăla îmi dă cap cu seringa, nu știu ce să zic. Am și la el pe profil apare că minus rep cheater, dar... Oare? Nu cred. Eu stau eu cu fruntea asta. Eu joc un Tiger pe Ivy. Intru tunel 2 și văd ce pot să fac. Ce mai fi? Gen, dacă ne așteaptă Ivy, acum, Hec. mai mult ca sigur că Fești nu stat Ivy. Prima rundă a stat Ivy și atât. Și atunci ai venit și tu Ivy, deci avea un motiv să creadă că mergem Ivy de atunci încolo. Eu mă duc pe la ei prin bază. El îmi dă cap cu 5-7 în primul. I-am dat report, îmi pare rău, adică prea multe râs. Dă cap cu 5-7 în primul glonț. Pe profil îi scrie numai minus rep cheater. Nici nu mai știu cine este, stai un pic. Eu ies pe afară. Ceva de Bucani o scris că plus rep și atât. Ăștia doi sunt prieteni. Au aceeași chestie, cred că pe profil. Pe ăla el nu mai deschid. Că se mai aude odată mordra. Ce sunete din pereche. Mai de sus, cred că sparg geamurile. Sparg geamurile. E sus. Mi-a dat hit. Mă joc, nu l-am văzut, e sus, are hit, are hit, are VP. Mai facem din astea dacă e, mi-a plăcut. O să uit, o să uit. Nu știu dacă jos sau sus, dar s-a auzit că nu s-a oprit. Are VP, are VP. Bine. Da. Ping 27. E bun, e bun. Așa meu e bun. Păi nici atât nu-i tare rău, la modul cel mai serios. Vin mai târziu să faci mai bun. Da, gen, după ce te joci vreo 2 meciuri, îți devine bun. Așa. Am eu pe acolo, pe Ivy. De următorul meci să am timp mai... Eu stau aici tichet, cred că. Sau să intru peste ei. Nu, nu, așteaptă, nu, dar nu-i rush, îi trebuie să dai. Nu vine nimic pe afară, cred. Nimic deocamdată. Shift. Cred că mi uită LED, dar... Da, am auzit un pas. Nu eram sigur, dar l-am auzit. Mai vei?
Stăteam lama la el acum și... Dădeam mare lamă. Gen, dacă nu l omoram, îi dădeam lamă. Cât încărca. Joc eu Da, îmi eu fac mai acum. Ajung fotbalul. Mă duc Ivy sau tunel 2. Gen, stau între tunelul 1 și tunelul 2 și campez pe orice parte posibilă. Cum tunel 2 n-ar cum să fie, nu știu. Nu, dar zic că stau aici între tuneluri, că e mai ok. Afară, O, afară, pe la tine, afară, 1. Am ce să fac. Am cap deja, nu știu cum. Îmi dai-te cap din mea să-l are hack să mă rămăsa. Nici n-avea cum să mă știe. Sărit eu 41 acum. Dar vezi că are aim-ul numai când îl vrea. N-am bani de ies. Îmi iau seringă, stau afară. Să-mi bag pula în câini. Așa câinile avem în Brusia să mor. Afară? Ai hit? Eu sunt tunel 2. Are hit. Ai hit la care dintre Unde ei? iau? Unde iau hit oricum? Unui mort Aia, oricum. Ascunde-te, ascunde-te. Ia ca ăla. Și skin-uri? Am salvat eu seringa. Mă urc sus. Am două O, flash. Nu mă mai urc sus. Tot așa mă duc între tuneluri. În caz de Ivy. Mai stau în tunelul. Cred că înaintez un pic spre teren. Vine... Pe afară? La scăriță. La scări, la scări. Ah, două hituri. Nu mă fute la cap ca AVP-uri. Vine... E afară! Deci o da pic și cum o da pic mă pălești. Cel mai flashbang. Stânga, stânga. Ăsta era low. Tot în stânga celălalt pe undeva. Bine, Gabi, ai luat foc. Chemați pompieri. Hai că mi-au M4. Nu, lasă, lasă, mi-am luat. Ține tu banii acolo, că poate nu va mai trebui în AVP. Jur că văd că e 6-6. Una afară. O să vină pe la tine pe față. Control. Viața aici. Stai tu acolo încă. Aha, afară. E la trenul ăsta roșu. Au fost. Unde e AK-ul? Avea AK, unde-i? Am văzut cum a zburat, parcă. Mă uita pe filmare. Ai că da, fiecare meci de Wingman îl facem separat. Deja 12 minute de filmare. E bun 2 meciuri de Wingman. Da, dar ajunge unul gen pe o filmare, că nu le fac foarte lungi. Am episoade de Minecraft de 20 de minute. Ai, eu să-i stau doar eu. O să stai să te uiți? Respect. Să mă văd pe mine. Numai la ce să te uiți? O, intra direct cap mi-o dat. Atunci m-am gândit că vine. Nu, că vine pe acolo, pe acolo.
Stai într-un loc numai și... Du-te morți, mă. Ce ai făcut, Gabi? I-am luat Ce-a rage dus, un mă? pic? Nu mai ieși afară. Eu nu joc AUG. Mor sus cu AUG-ul, vrei să vezi. Pua, du-te. Nu care de pe ăla. Degeaba, că nu mă arăt până nu se apropie. Sau evident, nu cred că să vină decât o dată vine pe vină. Nu, a venit de vreo 2-3 ori. Fii atent că ăla o să dea pic direct sus. Afară unul. Doi. Ok, și te bați cu ei? Mortule. Ce ADC-ul ăla? Ce ADC-ul ăla? Nu! Ai bani, ai Mare. bani, ia-ți AVP, ia AVP, ia AVP, puiule. Ai început să joci HS? Da, da. Dă, iese-mă și asta. Eu ziceam... Ah, ha, ha. S-o zis. Ma cam târziu am pornit, o să mă aștepte afară, așa-i? Doar tu... 4 da, e asta, nu? Unul cred că e pe tren. E pe tren, pe primul tren. Cât e drumul lui ăla? 40, 9 hituri, 40. Ce-am dat? Nu știu. 52. Care era ăla? 52. Ehoch, 57. care a fost ăla? Ehoch, nu știu cum? Nu, celălalt. E hot ăla, i-am dat, l-am omorât, dar... Da, egal. Cam atât cu acest episod, fraților, ne auzim data viitoare. Pe un nou episod de Minecraft sau CS. Eu sunt Nicola și v-am salutat. Pa!